Dragilor, bună seara! Bine ați venit, bine v-am regăsit la o nouă ediție, la o nouă citire aici pe Alexandra Tarot. Cum sunteți? Sper că sunteți bine, sper că sunteți într-o energie bună. În primul rând aș vrea să vă spun că am fost foarte plăcut surprinsă de debutul foarte pozitiv al acestui canal. De săptămâna trecută și până acum ne apropiem de 500 de vizualizări la videoclipul precedent, iar canalul are până la acest moment, ne apropiem de 50 de abonați, primii 50 de abonați. Este un rezultat satisfăcător pentru un canal aflat la început, aș spune eu. Și aș vrea să vă mulțumesc tuturor celor care v-ați abonat. Știu că unii dintre voi mă cunoașteți, dar sunteți și destui care nu mă cunoașteți și atunci aș vrea să vă mulțumesc în primul rând pentru interes. Mă bucur că sunteți alături de mine, mă bucur că ușor, ușor începem să ne strângem aici. Toți cei care trebuie să fim aici sunt convinsă că vom fi și sper ca aceste mesaje să fie cât mai utile pentru voi și să rezonați cât mai mult cu ele. Iar dintre cei care nu mă cunoașteți și v-ați abonat la canal, dacă vreți puteți să-mi lăsați în comentarii de unde, din ce colț al lumii mă urmăriți, din ce țară, din ce oraș, ok? Pentru că mi-ar face o deosebită plăcere să interacționez cu voi. Acum, dragii mei, trebuie să vă spun că efectiv nu știu nici de data aceasta dacă voi reuși să duc clipul la final, pentru că am niște interferențe teribile, ok, în această seară. Cred că este încercarea, este trecut de 12 noaptea, cred că este încercarea cu numărul 6 sau 7, efectiv, de a filma acest videoclip. Am obosit, nu mai am voce, ok? A trebuit să îmi iau o pauză mai înainte pentru că mi se uscase gâtul de la atâta vorbit. Dragilor, am niște interferențe. Când m-am apucat să fac etalarea, am vrut să fie o etalare spontană și astăzi, așa cum am avut data trecută, pentru că mi s-a părut că lucrurile au mers destul de bine data trecută și mesajele au venit ușor. Și mi-am propus inițial să facem același lucru și astăzi, dar după cum vedeți, cărțile sunt deja pe masă, le am în diverse poziții, le am. Pe măsură ce am început să fac etalarea, s-au întâmplat diverse lucruri, ok? Care la început mi s-au părut niște coincidențe. Ba mi s-a dus bateria la telefon, ba mi-a căzut suportul pe care stă telefonul ca să filmez, ba mi-a apărut o setare la video pe care nu trebuia să o am, care îmi dădea limită de cât pot să înregistrez. Deci eu, în mod normal, nu ar fi trebuit să am toate aceste probleme. Mi s-a părut a fi o coincidență, dar acum am început să mă întreb dacă chiar este, pentru că o să vedeți și voi în câteva momente, o să descoperiți alături de mine etalarea de astăzi, care este una destul de controversată, ok? Cărțile sunt deja extrase pentru că deja încerc să o fac de, cred că de 2 sau de 3 ore, ok? Cred că era 9 seara când m-am apucat. Deci, știți cum este, dragii mei, și nu știu și sper, nu vreau să vorbesc despre așa ceva atât de rapid, doar ce am început canalul. Sper că nu sunt interferențe spirituale în această poveste pe care o am pe masă, pentru că știți că uneori, atunci când nu se dorește ca noi să spunem, să dezvăluim niște lucruri, da, putem avea anumite obstacole, așa cum am eu acum. Dar, haideți să spunem totuși că n-ar fi vorba de așa ceva. Să sperăm totuși că voi duce acest videoclip până la final și aș vrea să vă spun că situația pe care o avem astăzi, pe care o vom discuta, povestea, cum am spus, este destul de, ok? Eu mă aștept ca pe acest canal în etalările noastre să avem uneori situații mai grele, iar alteori foarte grele, pentru că oricum, în primul rând, am făcut acest canal pentru aceia dintre voi care aveți anumite probleme.
Cred că atunci când totul este foarte bine, nu prea te mai uiți la tarot sau la emisiuni de acest gen, pentru că ești ocupat să fii fericit, nu? Dar sunt aici mai mult pentru aceia dintre voi care aveți anumite probleme. Bun. Folosim astăzi, pentru etalarea de astăzi, un pachet de cărți care mie personal îmi este foarte drag, îmi place foarte mult. Se numește Gold Foil Tarot. Pachetul este aurit și este cu reprezentația originală de la Rider-Waite-Smith, pentru că aceasta este cea pe care o folosesc eu în mod normal. Acum, am să vă transmit mesajele, o să încerc pentru că deja cărțile sunt pe masă, deja mesajele au venit mai de mult, o să încerc să păstrez ordinea originală în care le-am primit și să vi le dau în acea ordine. Acum, primul mesaj pe care l-am avut, înainte să încep să amestec efectiv cărțile la început, am avut acest mesaj la capătul setului de cărți și simt să vi-l transmit și pe acesta. Deci, pentru aceia dintre voi care văd aici că unii dintre voi sunteți pe punctul de a vă asuma un risc sau vă gândiți în acest moment dacă să vă asumați sau nu acel risc. Este vorba despre o acțiune pe care vreți să o luați, dar stați pe gânduri, nu știți dacă să luați sau nu acțiunea. Pentru că nebunul, el este, dacă vă uitați în ilustrație, el este pe cale de a sări într-o prăpastie, ok? Iar el nu știe ce se va întâmpla în momentul când va face acest salt, dacă acolo va găsi ceva pozitiv sau riscă chiar să-și rupă gâtul, ok? Deci, situația este puțin riscantă, iar voi vă întrebați dacă să vă încumetați sau să nu vă încumetați. Deci, ce aș putea să vă spun legat de asta, orice ar însemna acest lucru pentru voi, pot să vă spun că această situație la care vă gândiți, în care vă gândiți să vă implicați, nu este o situație lipsită de probleme, ok? Veți avea anumite obstacole, anumite dificultăți acolo, dar cartea mi-a venit în poziție normală și nu întoarsă. Sfatul acestei cărți este că acțiunea la care vă gândiți, sfatul este să luați acea acțiune, ok? Să vă asumați riscul pentru că cumva este menit pentru voi să luați această acțiune, pentru că ea vă va duce pe calea destinului vostru, ea vă va duce pe calea pe care trebuie să fiți, pentru că nebunul în tarot, în anumite interpretări, se consideră că întregul pachet în tarot este de fapt călătoria evolutivă a nebunului, adică lucrurile prin care el trece și evoluează după ce a făcut acest salt, după ce a sărit în această prăpastie. Adică, chiar dacă acolo vor fi anumite provocări, obstacole în acea situație, ele sunt menite pentru evoluția voastră, iar voi veți reuși să depășiți acele dificultăți, așa că nu mai stați pe gânduri, orice ar însemna asta pentru voi, luați acea acțiune la care vă gândiți, iar mesajul cărții este că dacă nu riști, nu câștigi. Uneori în viață chiar așa este, trebuie să-ți asumi un risc pentru a câștiga ceva. Bun. Asta a fost un mesaj extra, ok, care a venit la capătul setului de cărți. Acum începe etalarea propriu-zisă. Dragilor, deci, povestea de astăzi, despre ce vorbim. O să încep cu primele două cărți care au căzut atunci când am amestecat, când am făcut inițial etalarea. Povestea este în felul următor. Ce văd aici, într-un context, într-un grup de prieteni apropiați pe care voi îi aveți, ok, niște persoane care sunt în jurul vostru, alături de care voi vă simțiți destul de familiari, alături de care poate aveți momente plăcute, poate vă întâlniți cu acest grup de prieteni. Aici este, dacă vă uitați la această carte, în treiul de cupe are loc o sărbătorire, deci poate că
Sunt persoane alături de care petreceți momente plăcute, vă întâlniți, petreceți, poate și serviți ceva, serviți un pahar, o atmosferă de genul acesta. Dar la început, când am făcut etalarea și când am atins cartea, mi-a mai venit un mesaj pe cale intuitivă, deși treiul de cupe nu ne spune neapărat asta. Simt să spun și că mă mai pot referi aici la anumite persoane cu care unii dintre voi faceți business. Este vorba de niște parteneri de afaceri sau de pur și simplu niște persoane cu care colaborați la un anumit nivel pentru un proiect financiar sau pentru un proiect pe parte profesională, ok? Pot fi chiar colegii voștri de muncă. Deci a venit în acest context, a venit șaptele de spade. Cel puțin o persoană din acest grup de oameni cu care voi vă petreceți timpul, care pot fi în casa voastră, cu care faceți afaceri, cel puțin o persoană din acest grup are niște intenții nu tocmai bune față de voi. Nu aș vrea să spun că tot grupul vă decepționează sau are un plan împotriva voastră, dar cel puțin o persoană din acest grup nu este sinceră. Această persoană strategic, tactic, oarecum pe la spatele vostru, a planificat, are o strategie, este un anumit nivel de decepție aici. Dacă vă uitați la cartea Șaptele de spade, aici este o persoană care a furat aceste spade și vrea să plece cu ele tiptil pe vârful picioarelor, uitându-se în urmă să se asigure că nu este urmărit de nimeni. Vrea să scape bazma curată și să plece cu aceste spade. Și nimeni să nu îl prindă. Acesta este un lucru pe care el l-a planificat, pe care el a știut că vrea să îl facă și a avut, de la bun început, a avut acest interes de a minți, de a fura. Persoana aceasta este parte din acest grup sau mai poate fi aici că pur și simplu un grup de persoane cu care voi colaborați sau pe care îi considerați prieteni apropiați, alături de care petreceți, vă petreceți timpul, ceva de genul acesta, de fapt pe la spate nu au interese bune față de voi, au o tactică, o strategie, un plan care cumva implică o anumită manipulare sau o anumită decepție, ok? Am mers mai departe, după ce mi-a venit acest mesaj, aceste două cărți au fost primele, iar apoi eu am încercat să clarific mai departe, legat de șaptele de spade, cam despre ce ar putea să fie această decepție și au venit niște mesaje. De altfel nu, cred că încerc pentru că v-am spus că deja am făcut etalare de câteva ori. Asta este dificil, dar mergem înainte. Au venit de fapt acestea după. Deci, pe lângă ce am discutat aici, ceea ce tocmai v-am spus, văd că unii dintre voi sunteți în momentul de față a venit arcana majoră eremitul, sunteți în starea eremitului, adică din acest grup de persoane, deși sunteți înconjurați de mulți oameni, la momentul actual vă simțiți destul de singuri, sunteți într-o stare meditativă de căutare interioară, simțiți nevoia să vă izolați și să stați doar voi cu gândurile voastre. Acest lucru se datorează faptului că eremitul a fost clarificat de șaptele de cupe întors. Aici vorbim despre niște iluzii, ok, niște iluzii pe care voi le-ați avut la un moment dat, legate de o anumită situație din viața voastră, care a părut foarte atractivă. În șaptele de cupe, persoana are atât de multe opțiuni, toate par foarte magnetice, foarte atractive, nu știe ce să aleagă, dar această persoană de cele mai multe ori se iluzionează.
În poziția reversată este un lucru bun pentru că vedem aici că aceste iluzii cumva s-au destrămat. Această stare de confuzie, cumva lucrurile au ieșit la suprafață. Ok, iluziile s-au destrămat, iar acum voi puteți să vedeți lucrurile pentru ceea ce sunt de fapt. În urma acestui lucru, sunteți în această stare, sunteți foarte tare pe gânduri, vă analizați foarte bine situația, viața într-o stare de retragere, doar voi cu voi, sau posibil chiar în urma acestei stări, după ce ați stat și ați meditat și v-ați gândit bine, după ce veți ieși din această stare de meditație și veți sta cu gândurile voastre, cumva starea de confuzie care existase aici în 7 de cupe, lucrurile se vor clarifica pentru voi, astfel încât voi să puteți să vedeți foarte bine, foarte clar, fără nicio confuzie, realitatea și cum stau de fapt lucrurile în această situație și ce ați crezut voi aici că este, dar de fapt nu este. Ok? Așa vine mesajul, așa vi-l transmit. Aș vrea să insist puțin pe această arcană majoră pentru că am avut și la etalarea de data trecută o arcană majoră și m-am simțit, povestea m-a inspirat puțin să spun acest lucru. Dragii mei, arcanele majore în tarot sunt lucruri pe care noi nu putem să le evităm. Dacă la arcanele minore suntem cumva avertizați și putem lua acțiuni care să schimbe cursul acelor evenimente, arcana majoră este de obicei ceva care vine în viața noastră de la univers. Este atunci când universul ne pune în anumite circumstanțe pentru că dorește de la noi să ajungem într-un anumit punct în care nu am fi putut ajunge dacă nu ne punea în acele situații. De exemplu, dacă facem referire la etalarea de data trecută, persoana pierduse bani sau avusese o pierdere financiară, o rană, o trădare, pentru că trebuia să aibă o conștientizare pe care altfel nu ar fi avut-o. Dacă ne uităm și la situația de aici, la fel, de asemenea, această persoană este provocată, este adusă de această situație cumva în stadiul în care trebuie să petreacă timp în singurătate și să-și analizeze gândurile, dar eremitul, el merge pe acest... Eremitul este o persoană care decide să plece singur într-o călătorie pe un munte, ok, pentru a descoperi... din nou am un bruiaj. Din nou am un bruiaj, dar voi continua, ok? Voi vorbi peste bruiaj. Nu știu dacă voi auziți. Este o alarmă afară, ok. Eremitul, el trebuie să descopere în această solitudine ceva în urma căruia va deveni mai înțelept. După ce va pricepe ceea ce are de priceput aici, ok, el nu se poate întoarce înapoi în societate, nu poate să coboare de pe acest munte până când nu a priceput ceea ce trebuia să priceapă. Când va pricepe, atunci se va putea întoarce și să-și continue în mod normal viața, să spunem așa. Așa că el este într-o pauză, este rupt de, cum ar veni, de grupul, de activitățile lui, pentru că este foarte focusat în această perioadă pe această căutare interioară, ok? Și singurul lucru pe care îl ghidează pe eremit este acest felinar, altceva nu vede în acest întuneric. Este și o carte care ne vorbește puțin despre noaptea întunecată a sufletului. Pentru aceia dintre voi care poate știți ce este noaptea întunecată a sufletului, este o perioadă de mare analiză, de mare, chiar în care ne trezim, ok, chiar și din punct de vedere spiritual ne putem trezi, se destramă într-adevăr niște iluzii, niște proiecții, niște programe în care noi am trăit până la
acel moment și avem o conștientizare în urma căreia lucrurile nu vor mai fi la fel față de... Deci, eremitul, el a fost o persoană, el este o persoană în momentul când urcă pe acel munte și face acea căutare și când va coborî de acolo, el este o altă persoană. Adică este tot el, dar este o altă versiune așa, trezită, care acum vede o realitate, vede un adevăr, dincolo de orice fel de confuzii și de iluzii care au existat aici. Mesajul este foarte profund și dacă vă găsiți în această stare, aș spune că sfatul cel mai bun ar fi să vă dați timp cu acest proces, să stați în acest... Dacă treceți printr-un astfel de moment, stați în acest moment și dați-vă timp să găsiți în interiorul vostru, ok, nu în exterior, totuși, ci în interior, acele răspunsuri pe care aveți nevoie să le înțelegeți, pentru că veți ieși din această situație atunci când veți ajunge la capătul celălalt al tunelului, să spunem, veți ieși din această situație cu o nouă înțelegere și cu o înțelepciune pe care până la acel moment nu ați avut-o. Ok. Mai departe, astea au fost niște mesaje care au venit după ce am discutat la început. Dar eu am fost curioasă și am vrut să clarific un pic mai mult pe această decepție, aceste persoane care vă ascund lucruri sau pe care le considerați apropiate sau dar cumva vă decepționează. Am vrut să înțeleg puțin mai mult cam despre ce ar putea să fie vorba și mi-au venit încă 2 cărți și pentru că aceasta a fost cartea clarificatoare, am să o pun și pe aceasta. Deci, un mesaj pentru unii dintre voi. Aici este vorba de o energie feminină, ok? Poate fi o persoană, o femeie, o persoană de sex feminin din viața voastră. Văd aici că această persoană mi-a venit regina de bâte, dar a venit în poziție întoarsă. Această femeie din viața voastră, ea pare ca și cum la exterior ar fi o persoană foarte încrezătoare, ok? Care are multă încredere în sine, poate că este o femeie șarmantă, poate că are un anume farmec personal pe care îl arată la exterior. Dar în realitate persoana în interiorul său are o stimă de sine destul de fragilă. Această încredere în sine nu este bazată pe o adevărată iubire de sine reală. Ok, persoana în realitate are niște insecurități, are o mare nevoie de control și de dominanță. Este o femeie dominatoare, văd aici. Pe lângă acest lucru, văd că este vorba de o femeie foarte geloasă, foarte posesivă. Poate fi vorba și de gelozie, nu doar în sensul acela, ci și în sensul de invidie poate fi aici. Pentru că această femeie din viața voastră nu este neapărat o parteneră romantică, deși sigur pentru unii dintre voi este și acest mesaj, dar ea poate fi orice energie feminină din preajma voastră, mai ales din proximitatea, o persoană apropiată, da, cu care aveți totuși, există și un nivel aici de bucurie, de sărbătorire, de... Deci această persoană, în realitate această femeie care pare foarte încrezătoare, foarte carismatică, aș spune, în sinea sa are niște insecurități și are o foarte mare nevoie de control, după cum am spus. Este foarte geloasă și foarte posesivă și crede, regina de bâte când este întoarsă, ea cumva crede că lucrurile îi se cuvin, ok, că oamenii îi datorează niște lucruri. Nu este tocmai o energie pozitivă, mai ales pe care să o aveți în jurul vostru. Am clarificat mai departe. Deci cartea despre persoana care vă decepționează și vă minte a venit clarificată de către regina de bâte întoarsă, de către această
energie feminină. Apoi am vrut să clarific și mai departe și a venit ca și clarificare doiul de pentacule. Iar acum, pentru că am acest mesaj, ok, nu intenționam să spun asta, dar la felul cum sunt cărțile poziționate, nu am cum să pretind că nu văd mesajul care este aici și trebuie să vi-l transmit. Cu 7 de spade, cu regina de bâte întoarsă și cu doiul de pentacule. Deci, doiul de pentacule, aici este o persoană care jonglează între două situații, ok? El vrea să... El își împarte energia, jumătate-jumătate, trebuie să țină și vrea să țină și de ce are în mâna stângă și de ce are din mâna dreaptă și la niciuna din aceste opțiuni, din aceste variante, nu renunță. Ok? Și jonglează așa cum poate între cele două. Aici avem decepție, avem minciună, avem ascunziși, avem secrete, avem lucruri planificate pe la spatele vostru, să spunem așa, fără să știți. Iar aici avem personajul despre care este vorba, este această regină de bâte întoarsă. Aici, pentru unii dintre voi, poate fi vorba de o infidelitate în cuplu, ok, din partea unei femei. Desigur, nu vreau să vă aduc aceste îngrijorări și nu va fi valabil pentru toți. De exemplu, dacă sunteți persoane de sex feminin care vizionați acest videoclip, fiți atenți la o altă persoană din proximitatea voastră, ok? Poate fi cineva din familie sau poate fi o prietenă sau o colegă de muncă sau o persoană pe care o considerați este parte din grupul vostru apropiat de persoane, ok? Poate este chiar în casa voastră. Deci poate fi o colegă, o prietenă, o soră, o mamă, o verișoară, orice, orice energie feminină din preajma voastră, dar pentru unii domni care vizionați acest videoclip, ok, mi se dezvăluie aici din păcate văd o infidelitate, ok, văd o femeie care înșală, care minte, care vă jonglează, deci în ascunziși, fără să spună acest lucru, ea jonglează între două situații. Aș spune că un lucru pozitiv este faptul că mi-a venit aici cu această mare arcană majoră clarificată de 7 de cupe. Deci dacă cumva în această situație există infidelitate sau orice fel de minciună, de decepție care ar exista aici, văd totuși că voi veți reuși și mai ales în urma acestei perioade de introspecție și de stat în singurătate cu gândurile voastre, văd că totuși veți reuși aici să demascați aceste iluzii vor cădea, iar voi veți reuși să vedeți adevărul, să vedeți această persoană, această femeie pentru ceea ce ea este de fapt. Iar apoi au venit ca și sfat sau o clarificare mai departe a situației. A venit în această ordine, de fapt, au fost cărțile. Avem regina de spade, avem regele de bâte întors și nouăle de bâte în poziție normală. Vă confruntați aici cu o persoană în poziție de autoritate. De obicei, regele de bâte este o persoană, poate fi și un sistem sau un anumit... un sistem, pot fi chiar autorități, ok? Aici pot fi chiar autorități, dar aceste persoane care sunt într-o poziție de autoritate, ele abuzează, cartea este în poziție reversată, orice fel de autoritate asupra voastră ar însemna asta, că este de natură legală, că este un șef la muncă, că este în casa voastră o persoană față de care... în familia voastră sau o persoană în fața căreia voi trebuie să răspundeți, să dați explicații.
Cartea mi-a venit întoarsă, această persoană își abuzează, cum ar veni, puterea sau poziția de autoritate sau influența pe care o are asupra voastră. Această persoană văd aici că și-o abuzează. Cu regina de spade, ceea ce aveți voi nevoie să faceți în situația aceasta este să puneți deoparte emoțiile, ok? Și să încercați să gândiți cât mai logic și cât mai rațional în această poveste, ok? Regina de spade este o persoană care ia foarte scurt pe doi, ok? Analizează lucrurile la rece și spune lucrurile în față pentru ceea ce este. Dacă această persoană încearcă să, prin anumite tactici, tehnici dominatoare sau de control, pe care le-am văzut și în Regina de Bâte întoarsă, legat de această energie feminină, nu știu dacă este aceeași persoană, pentru că și avem totuși, au venit amândoi, da? Ei sunt pereche. Regina de Bâte și Regele de Bâte sunt pereche și ambii, dar este o pereche total destabilizată aici. El își abuzează poziția de lider, de control. Ea este de fapt nesigură pe interior și este dominatoare și geloasă și posesivă. Deci aici avem o dinamică destul de disfuncțională, de toxică, ok, între cei doi. Nu este o relație sănătoasă, dar aș spune că ceea ce vroiam să vă transmit legat de cum au venit aceste trei cărți, Regina de spade, ea, dacă această persoană folosește tactici dominatoare sau de control, voi încercați să gândiți lucrurile la rece, să nu vă lăsați emoțional, simt să spun, nu știu, șantajați sau manipulați sau să nu vă lăsați influențați la nivel emoțional de această influență, de această energie, această persoană sau oricine ar fi aici care încearcă să vă controleze. Gândiți lucrurile din punct de vedere logic, fiți obiectivi, spuneți lucrurilor pe nume în față acestei persoane, nu vă temeți să spuneți ceea ce gândiți într-un mod obiectiv. Văd aici că deja sunteți cu nouăle de bâte, voi deja v-ați cam luat-o în situația asta și deja vă așteptați la ce e mai rău, nu prea vă mai așteptați la ceva pozitiv din această situație sau de la această persoană, dar ca o încurajare pentru aceia dintre voi care treceți prin așa ceva, aș vrea să vă spun că deși nouăle de bâte și-a încasat multe lovituri și după cum îl vedeți aici este bandajat, are acel bandaj în jurul capului, deci el deja a pățit niște lucruri acolo și este foarte precaut, este în gardă. Totuși el stă în continuare în picioare și reușește să facă față acestor dificultăți. Deci dacă rămâneți pe poziție, dacă vă spuneți punctul de vedere într-un mod cât mai logic și obiectiv, veți reuși totuși să faceți față acestei situații, dar este o situație într-adevăr dificilă pe care o văd aici, având în vedere nivelul de manipulare și de decepție pe care l-am văzut. Aș vrea să vedem, acestea au fost cărțile pe care le-am scos deja, aș vrea să vedem în încheiere, ok, pentru că deja am vorbit 33 de minute, aș vrea să vedem cam ce sfaturi am mai putea avea pentru voi sau dacă mai este ceva ce nu știți în această situație de care ar trebui să fiți conștienți. Ok, simt să pun această întrebare. Mai este ceva în această situație pe care nu știți și ar trebui să-l aflați? Văd aici că lucrurile sunt la momentul acesta... Deci mi-a venit 8-ul de bâte întors și 9-le de spade întors.
ca și sfat, ok, nouăle de spade, văd că voi, legat de această situație sau în momentul în care, dacă eu aș vrea să vă dau mesaje pozitive, nu aș vrea să vă spun despre lucruri care se vor manifesta în viitor sau în viitorul apropiat negative, dar cred că este cel mai bine să fiți avertizați și preîntâmpinați. Dacă în momentul în care, dacă se va manifesta o astfel de situație în care veți descoperi veți demasca, da, o decepție, niște iluzii pe care le-ați avut, văd că acest lucru vă va băga într-o stare de complet de paranoia, de anxietate, foarte multe gânduri. Aici persoana nu doarme, nu se poate odihni din cauza acestor gânduri. Din acest motiv, nici nu poate progresa, se simte foarte... Deși aici, în această situație, se dorește un progres rapid, acest progres este blocat, ok? Se stă pe loc, nu se progresează nicicum, pentru că voi ați putea fi în această stare în care, atunci când suntem într-o stare de frică, de paranoia, de nu mai știu ce să fac, sunt copleșit de situație, atunci nici nu avem cum să ne gândim, cum să ne focusăm pe soluții, nu avem cum să ne gândim la ce ar fi mai bine să facem, să ieșim din acea situație. Și atunci sfatul este pentru voi să încercați să vă eliberați în primul rând de aceste frici, de aceste anxietăți, ca să puteți să vedeți mai clar lucrurile și ca să puteți avea un progres în această situație, ok? Haideți să vedem, o să mai scot încă o dată, dacă mai este ceva ce ar trebui să știți. Dragilor, o situație dificilă, destul de tensionată. Mă bucur că am ajuns cu greu, vă spun, cu foarte greu am ajuns la finalul acestui videoclip. Am avut foarte multe interferențe astăzi. Dacă data trecută mesajele au venit foarte ușor, astăzi am avut multe obstacole în a vă aduce aceste mesaje, dar mă bucur că am reușit totuși să vin în fața voastră și să vi le transmit. Ok, ultimele două mesaje care au venit. Văd că este vorba aici de o relație. A venit doiul de cupe, este cartea sufletelor pereche chiar. Este vorba pentru voi aici de o relație de suflet dintre voi și încă o persoană. În această relație văd că există la acest moment neînțelegeri, ok? Pentru că în poziția normală persoanele cele două sunt în armonie, ok? Și în mod egal energia curge între cei doi, dar în poziție întoarsă văd că aici există niște divergențe, există niște diferențe de opinie, niște certuri, posibil niște discuții în această relație de suflet, relație apropiată, ok? Văd că există niște divergențe în această relație. A venit pajul de cupe. Nu, scuze, nu știu de ce am spus de cupe. Pajul de pentacule. O oportunitate. Ok, puteți avea o oportunitate legată de această relație care cumva prin aceste divergențe pe care le puteți avea în această relație, totuși există aici o posibilitate, ok? Pajul de pentacule este o oportunitate aflată la început, un proiect, o colaborare, un ceva în stare incipientă. Dacă este pe parte profesională cu o persoană cu care colaborați, dar cu care normal vă înțelegeți foarte bine, dar acum datorită nu aveți niște înțelegeri, niște divergențe pe tema acestei oportunități care se dă aici, dar asta este numai o variantă. Pentru alții dintre voi, dacă aveți probleme în relația de cuplu sau cu o persoană pentru care aveți sentimente,
există aici o oportunitate ca voi să rezolvați aceste dispute, aceste divergențe, pentru că, într-adevăr, în doiul de cupe, atunci când este în poziție reversată, ne avertizează că dacă aceste discuții, divergențe nu se adresează, nu se rezolvă, ele pot duce la o destrămare a acestei relații sau la o despărțire. Ok? Asta mi-a venit pe final. Nu știu dacă a fost pe lângă sau ce legătură a avut cu povestea de până am scos aceste cărți, dar mesajele sunt diverse pentru că sunt și sunteți și mulți care vă uitați la aceste videoclipuri și eu mereu o să pun asta și în descriere. Am și pus și la videoclipul anterior că aceste citiri sunt colective, sunt generale și eu captez energia mai multor persoane când fac aceste citiri. Dragilor, cam asta a fost. Vreau să spun că am ajuns pe final și că am reușit în sfârșit să tragem clipul. Suntem la minutul 40. Mă bucur că am reușit totuși să vorbesc, să vă aduc aceste mesaje. Sper că v-au fost de folos. Sper că nu v-am provocat prea mult stres sau disconfort cu ceea ce ați aflat. Aveți foarte mare grijă de voi. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă simțiți că ați rezonat, nu uitați să vă abonați. Eu voi încerca să vin și să vă aduc câte o etalare, cel puțin o dată pe săptămână. Ok, am un program destul de încărcat, iar acest canal a fost, deși eu îl planificasem, să spunem, cam de vreo 2 ani, săptămâna trecută, în ziua când m-am decis efectiv să filmez, nu aveam deloc în plan să fac acest lucru. A fost o inspirație și un impuls de moment să vin în fața voastră. Am simțit că este momentul potrivit să pun mâna pe cărți și să vin în fața voastră. Poate că unii dintre voi aveați nevoie de să auziți aceste mesaje. Și deci m-a luat puțin pe nepregătite acest proiect pentru că mai am și alte lucruri pe lângă care se întâmplă în același timp, dar voi încerca să vin în fața voastră cel puțin o dată pe săptămână cu o nouă etalare. Vă mulțumesc mult că m-ați urmărit și astăzi. Aveți grijă de voi și până data viitoare, eu am fost Alexandra, vă doresc lumină.